tu cu ea. Și am zis, mă, nu pot să merg, că ieri trebuia să fac programul la sală, azi trebuia să fiu cu voi la partid, mâine. Înțelegi? Și lasă, că tata nu se duce el acum. Stai ca părinte, mănâncă și el un copil, îi face slujba ce trebuie să face, corect? Da. Ei acasă, noi, și pe locul unde o fi, să fie sănătoși. Are, are 91 de ani, tata. Tata. Și a zis, la mulți ani. Sunt mașinile până aici, sunt cu da, care. Ce e aici? Noi acum am plecat de aici. E Beleanu. Ia uite ce post. Ăsta șmecher, șmecher, nu? Și ăla de acolo vezi că nu îl lasă deloc? Păi, normal, dă-i pe lângă el și așa. Păi, rup eu cu pivoții și... Și să... E ăsta... E ăla cu fierul vechi, dar ce ia de-n berea asta. Ciganul ăla. Păi de-aia, că e bără de-aia face. N-ar ce să dea la el jos. Da. A făcut eu cu tipul care m-a antrenat de la sală. S-a dat jos și s-a scuit pe s-a așa. I-a zis, bă, vrei să mori? Dacă vrei să mori, spune. Că noi am venit de la trupele speciale, dacă nu îți fac căpățâna din aia, e aia. Dar intri într-o combinație cu oceanul de aia. Uf, tată, de asta nu mai putem noi să... Dar o să ne conducă. Și ce a zis? Să mergem la sediu, să mai luăm ceva? Păi, așa a zis, dar acum, păi, dacă cine are cheie, Lucian? Are Sorin. Păi, ai numărul de telefon al Sorin, îl sun? Da, am. Că el n-are mașină, trebuie să-l luăm. Înțelegi ce vorbesc? Ai înțeles ce am zis? Da, da. Aveți numărul lui? Mai trebuie să trecem pe la sediu să mai luăm ceva? Păi materiale practic nu avem în... Nu avem, deci ar trebui să trecem pe la sediu, dar nu cred că e nimeni acolo să vă dea în momentul ăsta. Am înțeles că eu sunt pe drum și intru în Ploiești, la asta te întreb. Și poți să trec pe la sediu, da, dacă e cineva. Da, să văd ce, pentru că nu e nimeni la sediu să vă dea. Era bine. Păi și poziția dumneavoastră acum unde este? Dumneavoastră unde vă aflați acum? Ce? Unde vă aflați dumneavoastră acum? Eu stau în mașină acasă. Am înțeles. Deci puteam să trecem să vă luăm pe dumneavoastră, luăm materiale și pornim să mergem cum ați spus. Dumneavoastră a spus să facem. Vreau să beau și o cafea și să fac un duș, că abia m-am uitat în casă. Nu e ca și cum... V-am înțeles. Discutam doar. Deci da. Venim doar cu materialele pe care le-am în geantă, facem pasta și la revedere? Da, cred că ar fi cel mai bine. Ok, dar, deci ne întâlnim acum. De vreme acum, de 17 și 20. Da, da, da. Băi, oricum, la 18, cum a spus și cum am vorbit și cu doamna Anca. Da, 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 deci ne vedem atunci în parcare, la vest. Da. Ok. Da, bine, bine, da, bine. Bine, mulțumesc, mulțumesc. Bine. Hai, da, bine, bine. Eu uite, Lucian, n-am vorbit? Păi da. Știi, sediu e tocmai la Cațamonde, era da, în Mimos. Da, și eu am lucrat la eu i-am antrenat. Deci nu e corect să facem echipă, să vorbim, să... Păi da. Că pe urmă... Și eu n-am interes. Nici n-am candidat. Eu sunt pentru ei.